Românii care au sobă pe lemne vor plăti în această iarnă cu 15% mai mult față de anul trecut. Drept urmare, cei care au început deja să se pregătească de sezonul rece au simțit că metrul cub e mai scump anul acesta. Autoritățile au căutat diferite variante pentru a plafona prețul la lemnele de foc și chiar au promis vouchere pentru consumatorii vulnerabili, însă situația este incertă. Prețul pentru un metru cub de lemne de foc pornește de la 300 de lei și poate ajunge până la 1100 de lei, în funcție de calitatea lemnului. Specialiștii se plâng atât de raportul dintre prețul pe care îl au de achitat la licitațiile organizate de diferite ocoluri silvice și prețul pe care trebuie să îl ofere la vânzare lemnului, cât și de cheltuielile suplimentare pe care le mai au de suportat, cum ar fi costurile de manipulare și de transport. În tot acest timp, oamenilor le-a rămas doar varianta de a spera că această iarnă va fi una blândă. Rom Silva a publicat pe site-ul său oficial lista prețurilor pentru vânzarea de lemn de foc pentru populație. În fiecare an, direcțiile silvice din fiecare județ pregătesc o cantitate prestabilită de lemne care va fi împărțită în mod egal celor care vor să achiziționeze materia primă. Costul lemnului poate varia considerabil în funcție de mai multe aspecte, precum calitatea sa calorică, tipul de lemn, locul de unde a fost achiziționat, cu ridicare personală sau livrat la domiciliu, precum și alți factori de acest gen. În plus, odată cu apropierea sezonului rece, costul lemnului are tendința de a crește.